Salut! Acum vom vorbi despre clasament. Da? Îl avem aici sus. La ce te ajută? Păi poți vedea cam pe ce loc ești, da? Comparativ cu ceilalți concurenți. Da? Fiecare pagină conține câte 10 concurenți și aici poți să navighezi pe fiecare pagină în parte, da? Ca să vezi dacă te interesează, da? Bun. Mai sunt aici câteva informații. Deci aici avem concurenții. Această stea cu o cifră în mijloc arată câte produse are câștigate respectivul concurent. Da? Momentan, uitați, una, ceilalți nu au. Frunza aceasta verde arată că a găsit deja cele 5 ingrediente. Deci, ca să înțelegeți, steaua rămâne tot timpul. Deci aici se cumulează. Dacă ai 3 produse câștigate, da? Va fi steaua cu cifra 3 în mijloc și acesta va fi tot timpul, o vei vedea, da? Frunza și balanța aceasta, aceste două icoane le vei vedea doar în momentul, pe fiecare tură în parte, în momentul când chiar găsești ingredientele, cele 5 ingrediente, sau când ești aproape de premiu. Asta înseamnă că ai găsit deja cantitățile la mai mult de 2 dintre ingrediente. Bun. Aici, acum bine este cu 0 la toată lumea, dar aici se vor cumula încercările și vei vedea fiecare concurent câte încercări are, da? Da. Deci cam așa te poate ajuta clasamentul. Să vezi pe ce loc ești. Și încă o chestie. Ați observat că există un buton înapoi, da? Care te întoarce înapoi la locul unde poți să faci încercările, da? Asta ar fi și pagina de home. Bun. Sau te poți întoarce apăsând pe logo-ul BioLand Game, la fel, în același loc.